Salutare! Pentru oricine plănuiește să cumpere o proprietate în România, am o veste importantă. Mare atenție! Din februarie 2026, regulile jocului s-au schimbat. Vorbim de o nouă obligație care redefinește complet procesul de achiziție. Hai să vedem exact despre ce este vorba. Bun, să intrăm direct în pâine. Până acum, cum era? Simplu. Doar vânzătorul trebuia să vină cu un certificat fiscal. Ei bine, de acum lucrurile s-au schimbat. Responsabilitatea se împarte. Acum și cumpărătorul trebuie să prezinte acest document. E o schimbare, credeți-mă, fundamentală pentru orice tranzacție. Și, ca să fie clar, nu vorbim de ceva ce se va întâmpla în viitorul îndepărtat. Regula asta este deja în vigoare. Vorbim de Ordonanța de Urgență 7 din 2026, care se aplică oficial de pe 25 februarie, deci e realitate. Bun, să intrăm în detalii. Ce înseamnă, mai exact, obligația asta nouă pentru cineva care vrea să-și cumpere un apartament, o casă sau poate un teren? Ok, deci ce este acest faimos certificat fiscal pentru cumpărător? E foarte simplu, de fapt. E o hârtie de la primăria unde ai domiciliul care zice, practic, da, această persoană nu are datorii la noi. Gândiți-vă la el ca la un mecanism nou de colectare a taxelor. Statul vrea să se asigure că, înainte de a cumpăra ceva nou, ești toate dările la zi. Deci, hai să vedem clar cine ce aduce. Pentru vânzător, lucrurile rămân la fel. El vine cu certificatul fiscal pentru proprietatea pe care o vinde. Simplu, ca și până acum. Marea noutate, evident, e la cumpărător. Dacă e persoană fizică, trebuie să aducă un certificat de la primăria de domiciliu. Dacă e o firmă, de la primăria unde are sediul social. Clar, da? Și acum ajungem la partea cea mai importantă. Care e miza, de fapt? De ce e atât de crucială regula asta nouă? Pentru că, fiți atenți, nerespectarea ei are niște consecințe absolut drastice. Și iată întrebarea care stă pe buzele tuturor. Ok, dar ce se întâmplă concret dacă ajungi la notar și lipsește certificatul ăsta al cumpărătorului? Răspunsul e scurt și dureros: nulitate absolută. Legea e cât se poate declara aici. Fără acest document, tranzacția e ca și cum n-ar fi existat. Pur și simplu nu e valabilă. Să ne gândim o secundă ce înseamnă asta în realitate. Un contract nul înseamnă că vânzarea, din punct de vedere legal, nu s-a întâmplat. Vă dați seama ce complicații uriașe apar pentru toată lumea, pentru cumpărător, pentru vânzător și mai ales pentru bancă, dacă la mijloc e și un credit ipotecar. E un coșmar logistic. Dar, atenție! Există aici un detaliu absolut esențial, o nuanță care poate crea multă confuzie. Ca să înțelegem cum funcționează legea, trebuie să reținem un singur cuvânt, un singur concept: domiciliul. Totul se învârte în jurul domiciliului. Hai să luăm un exemplu ca să fie totul limpede. Să-l cunoaștem pe Ionuț. Ionuț are domiciliul, adică buletinul, în București. Dar, pe lângă asta, are și o casă de vacanță faină la Brașov. Și, să zicem, a uitat să plătească niște taxe locale acolo, la Brașov. Bun, și acum, cum stau lucrurile pentru Ionuț? Ei bine, pentru că la primăria de domiciliu, cea din București, el e cu totul la zi, certificatul pe care îl ia de acolo o să fie curat. Și datoriile alea de la Brașov, chiar dacă există, ele nu blochează tranzacția. De ce? Pentru că legea, repet, se referă strict la domiciliu. Așa că Ionuț poate să-și cumpere o proprietate nouă fără nicio problemă. Deci, ăsta e punctul crucial. Asta e ideea fundamentală pe care trebuie să o reținem cu toții. Doar și subliniez, doar datoriile de la primăria de domiciliu pot bloca o nouă achiziție. Nu contează ce alte proprietăți mai ai prin țară. Adresa din buletin? Aia e cheia. Acolo trebuie să fie totul impecabil. Perfect! Acum că am lămurit teoria și am înțeles care-i treaba cu domiciliul, hai să vedem partea practică. Ce trebuie făcut concret ca să trecem prin procesul ăsta fără bătăi de cap? Planul de acțiune e super simplu, are 3 pași. 1. Verificați din timp, nu lăsați pe ultima 100 de metri. O vizită sau o verificare online la primăria de domiciliu e absolut crucială. 2. Obțineți certificatul efectiv înainte de data la care trebuie să mergeți la notar. Și 3. Un detaliu foarte important: dacă se cumpără în doi, de exemplu, fiecare co-cumpărător trebuie să aibă propriul lui certificat, fiecare cu certificatul lui. Și ca să încheiem secțiunea asta practică, am și o veste bună care vine chiar din textul legii. Deși e obligatoriu, certificatul ăsta se obține complet gratuit. Da, ați auzit bine, 0 lei. Primările nu mai au voie să ceară nicio taxă pentru el.
Metafora asta mi se pare că surprinde perfect noua realitate. Gândiți-vă la certificatul ăsta fiscal ca la un fel de bilet de intrare pe piața imobiliară. Exact asta. Fără acest bilet, ușa spre o nouă proprietate rămâne din punct de vedere legal închisă. Așa că, la final, rămâne o întrebare esențială, pe care ar trebui să-și o pună oricine se gândește să intre pe piața imobiliară. Suntem cu toții cu adevărat pregătiți pentru noile condiții ale tranzacțiilor din România?